Bună ziua, sănătate tuturor, dragi apicultori! Astăzi suntem în martie, în 4, și afară sunt undeva la 15-16 grade, astfel că am intrat puțin la albine și am să vă arăt astăzi cum transvazând dintr-o ladă în alta, o familie de albine. Am o ladă veche, cu alte cuvinte un roi, care e destul de extins de anul trecut și acum vreau să-l pun într-o ladă mai mare. Haideți să vă arătăm și să vedem ce găsim și în familia de albine. Aceasta este lada, iar aici am o ladă nouă care am să pun albinuțele fiind pe mai multe rame. Haideți să poziționez camera. Așa. Haideți să vedem ce avem aici. Poate că puțin adie vântul, dar nu este o problemă. Acesta este un roi artificial, l-am făcut anul trecut pe trei rame. Haideți să vedem ce avem aici. Albinuță din plin. Să le întâmpinăm un pic. Iată. Iată și turta. Îi consumată 95%. Să golim cartonul ăsta. Să scudurăm. Da. Bun. Benzile de mavrilor din toamnă, iată-le aici, nici nu le-am luat pe toate, la unii am mai luat, dar nu la toți. Un aspect foarte important, vedeți că albina trage în jos punga de la turtă, are tendința să o ducă printre rame și să o scoată pe ordine. Și uneori aceasta provoacă un lucru destul de grav, pentru că se poate înfunda urdinișul și atunci albina rămâne așa, blocată și dacă nu-i sub supraveghere, ori îi vreme urâtă, e o problemă. Aici avem o familie pe 2, 4, 6, 8, 9 rame. Diafragma și încă 2 rame. Haideți să vă arăt mai aproape. Vedeți? Iată albinuțele noastre. Să vedem ce avem înăuntru. Ce avem înăuntru. Sper să poziționez să vadă. E bine. Da. Deci cum facem transvazarea? Este foarte simplu. Am să iau lada nouă, lada aceasta, pregătesc cealaltă. Da, luăm lada și o poziționăm în față, jos. Așa. Bun. Așa. Iar acum punem lada nouă. Aceasta este lada nouă. Da? Și de acolo o să luăm ramele. Una câte una. Fără să ne grăbim. Verificăm și ce hrană a mai rămas înăuntru. Ușor. Să nu strivim albina. Iată, sper că se vede, hrană a mai rămas, iar acum amplasăm frumos aici în lada nouă. De ce facem această mutare? Pentru că dacă acum este pe 8-9 rame, vă dați cu seama că puietul se va extinde și va avea nevoie de mai mult spațiu, iar lada aceasta nu permite, nu prea folosesc cap la lăzile astea, pentru că este foarte greu pentru mine cu spatele,
Iată, miere din plin. Le-a rămas și pe o parte și pe alta. Au hrană. Nu este o problemă. Da. Și iată așa încetul. Vom muta toate ramele. Verificăm și dacă au puier. Vede cu... Iată. Miere și pe o parte și pe alta. Le-am lăsat din plin. Peste iarnă. Au... Este albină bună, matcă bună, tânără. Lucru pentru care am văzut cât de hărnicuțe, astfel încât toată turta au consumat-o. Iată, acum vine o ramă mai goală, mai ușoară. Și aici vedem ce avem. Avem păstură și larvar. Sper că se vede. Acum nu zăbovim prea mult, uitându-ne în familia de albine, ne încadrăm în timp și spațiu ca să nu le răcim puietul. Vin cu o grămadă de polen, haideți să vedem, trebuie să vedem, așa, aici avem puiet, iată cât puiet am. Iată și aici, iată, sper că se vede o mulțime de puiet. Vă dați cu seama că se va extinde și atunci are nevoie de spațiu. Menționez, a fost un roi artificial pe două sau trei rame, mai mult n-a fost. L-am făcut așa dintr-o familie tare prăpădită. Am familia 25, cei care vă uitați pe canalul meu de YouTube, veți vedea că familia 2, iată, aici a ecluzat puiet larvar, iată și aici, iată, sper că se vede, o minunăție. Am familia 25, unii dintre dumneavoastră o știți, care vă uitați pe canalul meu de YouTube, o familie nebună, și din aia am făcut aici un roi, din familia aceea am făcut un roi artificial, să văd dacă-s tot așa de nebune. Nu sunt așa de nebune, dar, adică mă refer la sensul că sunt foarte agresive, nu sunt așa, dar iată cât sunt de harnice. Nu o să mă uit după matcă, iată și aici puiet, extraordinar, super! Da, avem aici o carpatină de-a noastră. Pe mine mă distrează aceia care zic că avem hibrid și așa mai departe. Fraților, carpatina îi carpatina, nu îi modificată absolut deloc, pentru că așa este sistemul. Da, iată aici avem miere pentru puiet. Da, mai avem de mutat o ramă. Dar am să îi mai extind încă două și apoi am să-i pun diafragma, pentru că de acum are tot dreptul să se extindă. Da, iată și aici miere, vin cu polen, o familie excelentă. Mulțumit de ea, harnică și curată, se vede și aici în ladă, deoarece a curățit bine. Punem diafragma deoparte, aici în spate, și acum îi mai pun încă două rame goale, care au fost aici, iar ea să se ocupe de ceea ce are de făcut, se poate extinde. Da? Bun. Așa. Bun. Iar acum voi pune diafragma la locul ei, deasupra am să le pun, să-i pun turta rămasă aici așa în zona aceasta, cartonașele, așa, vânzătura aceasta, haideți să nu le strivim pe doamnele astea mărunte, mergeți încolo, bun. Benzile de Mavrilol le luăm,
voi pune sâta. Hai, fetele, să nu vă prindă tata aici, că e dureros. Da? Iar acum am să pun capacul. Da, mă asigur să nu rămână albinuță aici. Bun. I-am pus capacul. Iar acum ce vom face, pentru că aici există multă albină în ladă. Am să vă arăt și dumneavoastră. Multă, aproximativ. Iată cum este fundul lăzii. Puțină ceară, puțină albină moartă. Ei, ce vom face? În cazul acesta, voi face așa. Dăm un pic cu fum ca din albinuțe să iasă. Da? Dăm un pic cu fum. Ele vor ieși. Deja se și ghidează acolo. Haideți să vă arăt cât e de frumos. Iată cum se duc la Raluca. Pentru că lada aceasta așa se numește, Raluca, este ceva nou în stupina mea, o să vă arăt zilele viitoare. Și iată cum pleacă albinuța de aici din ladă, acolo înăuntru. Bun, aș vrea să vă mai arăt încă ultimul procedeu, după ce, da, este aproape ieșită toată albina, dar totuși mai este albină doică care rămâne pe fundul lăzii. Nu-i nicio problemă. Se învârte lada aici în fața urdinișului, îi dăm o scuturătură, albina a căzut și lada aceasta goală o să o ducem în altă parte ca să nu mai simtă mirosul de mat că albina a rămas. Acestea fiind spuse, dragii mei, iată cum am transvazat albinuțele dintr-o ladă mai veche, așa, într-una nouă. Acestea fiind spuse, eu vă mulțumesc că ați văzut acest video, vă doresc sănătate, bucurie și să auzim numai de bine!